E, se rupă bățul, mă. Hai, mă. Da, mai înainte scuzați 5 minute. Mota lui Oli. E o răbdare. Nu ți-l dau, nu ți-l dau. Dar nu era mota lui Oli deodată. Era la laterază. Ăsta pot. Ah! Plătică! Dar e posibil să trag așa plătica? Să-mi dai... Plătica, mă, omul odată plătică. Plătica au fost deja de mult pe... Nu? Dar e imposibil să-mi dai plătica băț așa. Și de-aia cât are? 2 kg până, dacă are 2 kg. Oh, that's nice. Dacă vede drilul ăsta, Horațiu moare.